Rec. A pornit. Tu, Corina, ce mănânci? Eu mănânc nimic, mai nimic că mi-e rău. De la pizza aia de ieri, am înțeles. Domnul Iane? Porc, miel. Porc. Și miel? Nu. Porc, miel. Mielul. Foarte bine. Asta ce e? Muștar? Da. Eu nu mai pot. Aici este porcul, aici este mielul, pâinea a fost prăjită, s-a terminat. Urme de miel, porc. Porcul și asta e mămălic, cartof. Cartof. Ăla e tatiki, tatiki. Tatiki. Vin. Ciorbă. E brânză, aici nu e tatiki. Ciorba n-am Ah, da? ce? Brânză, nu e tatiki? S-a dus ciorba, da? Cum se cheamă ciorba? Margarița. Margarița. Margarița, ca la bulgari. Vin. Ciorba la grec. Și ăsta care mi-a plăcut mie foarte mult, cum se cheamă? Uzo. Uzo. Uzo are gust de chip. Mă rog, genul Uzo. E, Hristos a înviat. Adevărat, am E de bine. Un Uzo. Uzo, sep, Uzo. Eu ca de obicei scripotită. Tu le dai bucăți și le lași așa. Nu, asta e grăsimea. Știu, nu mai am, că am băut cu aia, nu mai am. Uite, vin acolo, Mariana. Vrei din roșu? Mă rog, la mulți ani, sănătate, mai venim. Auzi, nu s-a bătat cu lucruri de oră? Domn Cratea mai zice nimic, e cu ochii. Nu-i așa că e bună berea asta? Cred că e bere de-a lor, cum e la noi aia de la tei. Bere normală. Cine Mariana ai de comparație? Păi nu, zic, e bere tradițională făcută în cadă, probabil. Da, e de Robema. One beer, please. One beer. Nu. No. This beer. Mitos. Paharul, poate vei aduce Mitos, pahar gol. Și spune o țăpușă pentru dinți. O suliță. Eu așa ceva. Cum? Păi, nu știu eu, da, ăștia. Marian, ți-ai revenit acum, dacă ai început să Păi, am început să-mi pierd cunoștința. Uite, Lidia, să nu ajungi ca tantia aia, uite de aici. Vezi? E în prim plan, e cât cameră. Hai cu Cineva să-l oprească pe domnul Ian. Atâta-ți trebuie. Când e vorba de mâncare, n-ai nicio șansă. Mai lași fie? Kilu. Nu e pentru mine, ia lui Marian. Păi n-a vrut să până acolo. Lasă Marian. Marian, ia-ți berea. Cine ne-a patronul care ne-a lăsat cheile Ia-ți, ia, că ai mai... și am zis că îi dau cheile de la Luganul meu. Și a fost de acord, dar nu știe ce-l așteaptă. Bier. Cu gheață, pe cuvântul meu. Asta e gheață aici. Da? Da. Hai. Taci și sapă. Eu am spus să